Bună dimineața! Ce mai faceți voi? Astăzi este miercuri și este 8 și jumătate dimineața și am zis că am și eu timp câteva minute să filmez colecția de parfumuri. Știu că am promis de mult timp, pentru că în fiecare an mai intră un parfum nou, de ce nu câteva. Și o să încep cu cele mai vechi, pe care le știți sau poate nu, și să vă spun așa câte puțin despre fiecare. Dacă sunteți noi pe acest canal și vă place conținutul pe care îl fac eu, vă invit să vă abonați și să nu uitați să dați un click pe acel clopoțel pentru notificări. Nu o să fie un clip foarte mult, pentru că mi-aș dori să rămâneți până la capăt cu mine. Bun, și acum să începem. O să încep cu două parfumuri care fac parte din aceeași colecție și anume de la Ladies, gama Aristea, acestea. Și dacă ați avut vreodată parfumul de la Versace, imită foarte mult Versace Noir, iar acesta era celălalt, care era de zi, să spunem așa. Acesta care este Noir, Diamond Noir, este un parfum care are în el are... E un miros foarte interesant, dar nu mi se pare potrivit pentru vară. Mi se pare potrivit pentru primăvară, toamnă, chiar și iarnă, de ce nu? Dar mie mi se pare bun și ziua de purtat. Nu acum când sunt aproape 40 de grade, pentru că nu e tare, deci nu e asta, dar nu mi se pare potrivit. Eu vara, de exemplu, port chestii mult mai fresh, mai florale, insesizabile, pentru că nu pot pe căldura asta. Are ghimbir în el, scuze, nu găseam cuvântul. Deci are ghimbir și are și alte elemente, dar ghimbirul chiar îi dă o notă specială, pentru că nu toate parfumurile au așa ceva. Apoi, acesta are miere, Diamond Lady, și are un miros puțin mai, să zic, mai tineresc. Asta e puțin mai dur, asta e mai tineresc, dar amândouă sunt foarte interesante, mie îmi plac foarte mult. Bun, un astfel de parfum, nu știu, un catalog la Lady să-l găsiți undeva la 30-40 de lei și dacă luați, nu știu, produse de peste 100 de lei, veți avea reducere. Deci sunt niște prețuri, eu nu cred că se pot găsi în altă parte prețuri mai bune. Apoi, au ei o gamă tot de la Aristea care nu are deloc alcool. Și este acesta, Familiarity. Asta e foarte dulce. Are un miros, e plăcut mirosul. Dar clar, merge toamna sau iarna. Nu este potrivit pentru primăvară, vară, cum e vremea asta foarte călduroasă. Dar este un parfum foarte bun pentru că rezistă. Deci parfumurile de la Ladies rezistă toată ziua, vreo 8 ore rezistă, cam așa. Apoi mai este unul care este o copie de la Alien și se numește LA și e foarte mișto asta. Este un parfum care imită în proporție de 80% Alien. Acum, pentru cine nu-i place Alien, s-ar putea să nu-i placă nici ăsta, dar e puțin schimbat, nu e atât de ciudat ca Alien. Și asta eu îl văd potrivit pentru când e foarte frig afară. Nu-l văd vara sub nicio formă, nici primăvara. Dar este un parfum foarte, foarte interesant. Apoi un parfum pe care l-am de mult timp. Sunt câțiva ani deja și s-a păstrat foarte bine. Este acesta, Little Black Dress, care mie mi se pare potrivit. Tot așa, toamna sau iarna și nu mi se pare potrivit în orice ocazie. Mi se pare un parfum elegant. Mi se pare potrivit mai mult seara. Exact cum scrie și aici, Little Black Dress, nu prea îl văd așa, să te duci în parc să dai cu el. Nu-l văd. E un parfum foarte elegant. Un parfum care miroase a ceva scump, ceva mai luxos, mai sofisticat. Și a rămas cel mai bine vândut de la cei de la Avon, din câte știu eu. Apoi, Enigma, cu toate că n-are numele pe el, este un parfum care îmi place foarte mult. Este genial și mă bucur că am văzut că are vânzări foarte bune în catalogul de la Oriflame. Are și preț foarte bun. Eu l-am găsit la o promoție acum vreo 2 ani sau 3 ani, nu mai știu exact. Și de atunci îl ador. M-am dat foarte rar cu el, pentru că, cu toate că m-aș putea da și acum, dar unele persoane poate nu agrează acest miros, are trandafir imperial. Deci nu are nicio legătură cu trandafirul acela care este bulgăresc. Nu are legătură, este cu totul alt parfum, cu totul altă
Trandafir, scuze că de-abia m-am trezit, deci cred că vă dați seama, nu sunt nici machiată, iar pe căldura asta chiar nu mă pot machia. Știu că am deviat de la subiect. Bun, în primul rând sticluța, dacă vă uitați, vă duce cu gândul la ceva magic. Pe mine așa mă duce cu gândul. Mi se pare extraordinar parfumul ăsta și pentru prețul lui. Știu că l-am văzut în catalog pe la 40 de lei și cu reducere, deci vă dați seama, pe un parfum de genul ăsta, care este ceva... Wow, foarte rar. Nu prea văd parfumuri așa. Mă refer la aceste firme cu catalog, nu la chestii scumpe. Apoi, de vară, ce folosesc eu? Am aici trei parfumuri și o să le iau pe toate, pentru că toate îmi plac. Odată avem acesta. Scuze, era alarma de la telefonul meu. Avem acesta, Trezel, care este cu tuberoză și este de la Avon. Este genial ăsta. Wow! Este un parfum floral care miroase foarte, foarte frumos. Dacă vreodată l-ați mirosit, cred că o să fiți de acord cu mine. Uitați ce formă frumoasă poate să aibă. Parcă este silueta unei femei. Ca o clepsidră așa arată. Ca o vază, de fapt. Ca o vază arată. Foarte frumos, foarte elegant. Îl ador. Apoi, Sakura, care este minunat. Miroase extraordinar, că nu mai poți și nu vrei să te dai cu toate chestiile tari. Ăsta este parfumul. E apă de toaletă, înțelegeți voi. Mai mult de două ore nu rezistă, dar este genial la 10 lei ce poți să-ți dorești. Adică e 10 lei. Și asta se găsește la Ladies. Foarte frumos, foarte drăgălaș și am luat și nepoțelei mele, că i-a plăcut. Și mai am prietene care și-au cumpărat. Apoi, acesta, Scent Mix, Crispy Fresh, de la Avon. Îmi place foarte mult. Este un miros foarte fresh, foarte plăcut. Genial. Și ăsta l-am găsit la ofertă, am dat pe el vreo 25 de lei. Ups, ceva de genul ăsta. Îl pun așa ca să nu iasă. Da. Foarte drăguț, o sticluță simplă, nimic special. Apoi am niște parfumuri noi. Și anume, acesta este sigilat, pentru că nu m-am decis ce fac cu el. Este de la... Pharmacy Sensational, dar am avut Monstra, am avut ocazia să miros și miroase senzațional. Exact cum este și numele. Este un parfum foarte elegant, eu așa-l văd și cred că e potrivit cumva toamnă, iarnă, nu prea-l văd vara potrivit. Deci este nou-nouț. Apoi, Cascada, care știți și voi, care este de la Ladies, pe care l-am primit cadou. Și o să mă gândesc ce fac cu el. Cred că o să-l dau într-un giveaway, că nu e pe gustul meu, dar știu că multe persoane îl preferă. Deci dacă îl doriți, o să vă rog să lăsați în cutiuța cu descriere acesta Cascada. O să-l fac într-un giveaway. O să-l dau, de fapt. Și apoi, două parfumele pe care le-am primit cadou de la Yves Rocher. Da? Deci ăsta l-am primit cadou într-o comandă pe care l-am dat-o online, despre care vom vorbi. Și aici... Tot în aceeași comandă am primit acest parfum și comanda v-am arătat, am făcut un mic unboxing. Cred că știți. Și avem așa. Cœur de Noix. Nu știu. E drăguț ăsta, dar mi se pare potrivit primăvara-toamnă, nu neapărat acum. Dar nu l-am plus. Ăsta merge de poșetă, cred eu. Iar aici, Commune Evidence. Apă de parfum intensă. Nu l-am avut niciodată, dar am auzit că a fost foarte lăudat și eu l-am primit cadou. Are o sticluță așa, o sticluță frumoasă, elegantă. Are un miros foarte plăcut, un miros floral, dar nu-l văd pentru perioada asta. Mie mi se pare potrivit pentru primăvară până în iunie, maxim. După care, da. Deci astea sunt parfumurile mele. La număr avem așa. 13 parfumuri avem, da, și cu astea două. Deci 13 parfumuri, da. O să vă încarc acest clip ca să puteți și voi să vă delectați cu ceva și o să revin cu un alt clip tot această săptămână cu organizarea cutiei de bijuterii pe care am promis-o de foarte mult timp. Iar în weekend o să-mi fac timp dimineața de vreme să vorbim puțin și despre tarot, că știu că multă lume așteaptă acest subiect. Bun, eu v-am pupat, vă mulțumesc tare mult că v-ați uitat la acest clip. Nu uitați să vă abonați dacă v-a plăcut și ne revedem în clipul următor. Pa, pa!